Bună ziua tuturor încă o dată și bun venit la Cineu Silvanie. Bun venit în cetatea și în reul din cetatea Batorii, un loc unde încercăm să renaștem timpurile care, să spun așa, au dat orașului unul dintre cei mai importanți, una dintre cele mai importante personalități, anume regele Batorii, regele Poloniei, care s-a născut aici, la Șimleu Silvanie. Iar de 7 ani de zile, la Șimleu a început o poveste, anume Batorii Fest, festivalul medieval, care se află la a 7-a ediție. Și nu întâmplător, acest eveniment s-a desfășurat cu fiecare an care a trecut, nu s-a oprit, va continua și în acest an ne propunem multe lucruri, la fel ca în anii trecuți, dar, cum v-am spus, și în urmă cu un an, ne propunem să creștem de la un an la altul acest festival, să devină un festival regional, iar mai apoi să ajungem la un festival național. Este o sărbătoare a orașului, a tuturor șimleuanilor și nu numai, pentru că aici vor fi prezenți oameni din întreaga țară și de peste hotare, Republica Moldova, Polonia, Ungaria, iar totodată vreau să subliniez că începând din acest an, la fel cum am spus-o în urmă cu un an și avea o preocupare mare să atragem fonduri europene, fonduri nerambursabile pe toate palierele posibile. Și în acest an am reușit să obținem o finanțare europeană pentru festivalul Batorii prin programul Cetățeni, Egalitate, Drepturi și Valori. Avem parteneri din Ungaria, respectiv din Polonia, orașul Nirbator din Ungaria și orașul Ciuf din Polonia, în cadrul acestui proiect, unde Șimleu Silvanie este lider de proiect. Bugetul nostru este unul moderat, de aceea încercăm să găsim cât mai multe surse și externe. Este moderat pentru că avem foarte multe lucruri de făcut, dar nu neglijăm partea culturală, care trebuie să fie pusă la loc de cinste. De aceea facem eforturi și avem încredere că și evenimentul de anul acesta va fi unul deosebit de reușit. Iar, cum v-am spus și o repet și acum, vom face tot ce ține de noi ca acest festival să crească, să o crească într-un mod, să zic, cât mai accelerat și plăcut, pentru că, odată, viața culturală a orașului a fost tot timpul una bogată și trebuie să o ținem tot așa la loc de cinste. Pe de altă parte, simplu numele festivalului Batorii nu are rost să subliniez de unde provine. Provine de la regele Batorii, cel care a fost un om, o personalitate care a pus la loc de cinste educația. La inițiativa lui a apărut Universitatea din Cluj, actuala Universitatea Babeș-Bolyai, una dintre cele mai prestigioase universități din țara noastră, dacă nu cea mai prestigioasă. A fost un unificator în toată perioada lui de conducere și cred că astăzi, mai mult ca oricând, țara, lumea noastră, să zicem așa, are nevoie de lideri de acest tip, de unificatori și nu de dezbinatori. Iar mesajul său trebuie să ducem mai departe prin tot ceea ce facem. A fost de altfel și un reformist, a reformat sistemul monetar de la vremea respectivă, cât a implementat și un sistem de gestiune unică. Prin urmare, dincolo de a cunoaște istoria, trebuie să ne-o și însușim prin faptele noastre, prin tot ceea ce facem, iar festivalul acesta, care are diverse componente, are o componentă artistică, are și o componentă culturală, multiculturală, prin prezența pe care o avem aici din mai multe state, și în egală măsură are și o componentă educațională prin conferințele pe care le-am cuprins în cadrul festivalului. Eu nu o să intru în detalii tehnice, să zic, sau pe program. Lângă mine se află Daniel Stejerean,
din partea țării Silvaniei, ADI Țara Silvaniei, care sunt parteneri de altfel și ei în cadrul acestui proiect. Vă mulțumesc și dacă va fi cazul, vă stau la dispoziție pentru eventuale întrebări. Bună ziua, bun venit la Battery Fest. Eu o să încerc să fiu cât se poate de scurt astăzi. Vreau să mă refer la ceea ce înseamnă Battery Fest. Și Battery Fest, în cele 7 ediții, a ajuns să fie o carte de vizită a orașului și Neu Silvaniei, prin însăși personalitatea lui Ștefan Battery, născut aici, în castelul din cetatea medievală, născut în anul 1533. Sunt câteva elemente simbolistice pentru oraș. Alături de cetate se mai află Biserica Romano-Catolică, care este cea mai veche clădire, monument istoric din orașul Cimleu Silvaniei, datând din 1532. A fost construită cu un an înainte de nașterea lui Ștefan Battory de familia viitorului principe al Transilvaniei și rege al Poloniei. De fapt, dacă stăm să ne gândim din punct de vedere istoric, Ștefan Battory a fost unul dintre cei mai mari regi ai celui mai mare imperiu, Imperiul Polono-Lituanian de la acea vreme. A condus acest imperiu din anii 1576 până în 1586. Așa cum spunea și domnul primar, a fost un rege reformator. A contribuit nu doar la înființarea în 1581 a Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, ci și a Universității din Vilnius, din Lituania, care până nu demult i-a purtat numele. Fiind un rege reformator, s-a plecat foarte mult asupra legilor și reformelor din țările pe care le-a condus și întotdeauna s-a gândit la Transilvania, aducând aici o parte din ceea ce el a reușit să implementeze. Și m-aș referi pentru că în orașul Cimleu Silvania avem și o sinagogă care în anul 2005 a fost transformată în primul muzeu al Holocaustului, iar legătura cu comunitatea evrească este una importantă, pentru că Battory este primul rege care i-a invitat pe evrei să locuiască în interiorul cetăților și să dezvolte aceste cetăți împreună cu cei care locuiau la acel moment în cetăți. Și iată-ne la cea de-a 7-a ediție a Battory Fest la Cimleu Silvaniei, un festival medieval pe care sau care s-a născut din dorința unor persoane de a pune în evidență și a lăsa o urmă istorică aici la Cimleu Silvaniei, în România, dar și în celelalte țări de numele căruia sunt legate de numele căruia este legat Battory. Și aici m-aș referi la Ungaria, pentru că a fost principe nobil maghiar, născut la Cimleu, și a domnit în Polonia și Lituania. Un rege respectat, trebuie să aibă un festival, ne-am spus noi în anul 2016, când cu un grup de polonezi am zis, haideți să organizăm în cetatea unde s-a născut regele Battory, primul festival medieval de reconstituire istorică a perioadei în care a domnit Battory. Zis și făcut, ei au apelat la Ministerul Apărării din Polonia și am reușit cu sprijinul Ministerului Apărării din Polonia la acel moment, în 2016, să organizăm prima ediție a festivalului medieval Battory Fest. A fost un moment important pentru oraș și iată-ne astăzi într-o continuitate și într-o dezvoltare continuă a festivalului. În fiecare an încercăm să aducem elemente de noutate în ceea ce privește diversificarea acțiunilor pe care le organizăm și, bineînțeles, ca organizator principal, primăria s-a concentrat foarte mult pe elementele de noutate. Dacă anul trecut, la inițiativa domnului primar, a venit rectorul Universității Babeș-Bolyai, profesor dr. Daniel David, și-a conferențiat și a expus foarte frumos actul de înființare a Universității Babeș-Bolyai de către însuși Ștefan Battory. Anul acesta, în cadrul proiectului european Europa pentru cetățeni, Battory își are un renume mondial, pot să spun, pentru că în cadrul acestui proiect, pe lângă conferințele susținute despre întemeierea Uniunii Europene, contribuția lui Battory la această
parte importantă de unificare a țărilor din Europa și încercările pe care le-a făcut în secolul al XVI-lea, vine să completeze programul Bathory Fest 2023. Mai mult decât atât, pe lângă acțiunile de reconstituire istorică a trupelor care o să sosească în curând în cetatea Șimleu, din Polonia, din Ungaria, din România, o să avem și o serie de concerte noi a unor trupe cunoscute ca Boschito, Crimson Haze, Bere Gratis, dar și promovarea trupelor locale. Așadar, este un program extrem, extrem de diversificat. Peregrinii ne vor încânta și în această seară și mâine seară cu un spectacol cu foc special creat pentru acest eveniment. Și sunt multe activități educaționale, în primul rând, pentru că ne adresăm publicului care vrea să învețe din această perioadă istorică pe care noi încercăm să o redăm aici, în cadrul Bathory Fest. Pe lângă, aș vrea să spicuiesc din program câteva acțiuni mai importante și mă refeream aici la prezentarea istoriei aderării la Uniunea Europeană a României și ceea ce s-a reușit în urma organizării acestui festival, în urmă cu 2 ani de zile, 3 ani de zile, dacă nu mă înșel, s-a semnat protocolul de înfrățire dintre Șimleu Silvaniei și Comuna Ciuf din Polonia, un pas important în întregirea relațiilor dintre România și Polonia. A fost un moment gândit împreună cu parteneri din Polonia, la acea vreme colonelul Jerzy Jankowski a făcut legăturile cu partea din Polonia, fiind reprezentant al ambasadei Poloniei. Și mai departe, lucrurile au mers și s-au dezvoltat în direcția pe care noi ne-am dorit-o. Anul acesta s-a dezvoltat în cadrul proiectului o serie de competiții sportive, culinare, vor sosi de asemenea reprezentanții orașului Ciuf, un număr impresionant de reprezentanți din Nirbator și, bineînțeles, la invitația domnului primar și din celelalte orașe înfrățite, care chiar dacă nu sunt membre în cadrul proiectului european, vor fi prezente la Bathory Fest ediția 2023. Mâine, sâmbătă, 1 iulie, programul este unul divers. După o recepție oficială oferită de către primăria orașului Șimleu pentru nații reprezentanți ai celor 4-5 state, ne vom întâlni cu toții în cetate, unde vom merge în acea renumită paradă militară sau parada Bathory, cum îi spunem noi, parada de deschidere a festivalului și a ediției din acest an. Bineînțeles, veți putea și dumneavoastră, și cu siguranță ați consultat programul nostru din acest an, legat de ceea ce se întâmplă. Pe lângă toate aceste aspecte legate de reconstituirea istorică și recepții oficiale, vom avea parte și de un ceremonial religios, așa cum se cuvine. Duminică vom fi prezenți la Biserica Romano-Catolică, după care se va oficia un ceremonial de depunere de coroane în memoria celui care a fost Ștefan Bathory și care a contribuit, după cum spuneam, la tot ceea ce a însemnat dezvoltarea Transilvaniei, a Poloniei, a Lituaniei și, putem spune, și a Ungariei. Cu siguranță, ediția din acest an va fi una memorabilă și este o sărbătoare pentru orașul Șimleu Silvaniei. Este o sărbătoare pe care noi am mutat-o din anumite considerante în luna iunie, deși în fiecare an, la fiecare ediție a fost organizată în septembrie, legând festivalul Bathory Fest de data de naștere 27 septembrie a lui Ștefan Bathory. Anul acesta este puțin mai diferit, pentru că
acest proiect european câștigat de primăria orașului a impus ca perioada să fie până la sfârșitul lunii iunie. De aceea, iată, ne la Batorifest 2023, în cetatea din Șimleu Silvaniei, alături de trupe de reconstituire, reprezentația ambasadelor Poloniei, Lituaniei, Ungariei și înalți oficiali din România, într-un context deosebit de reconstituire istorică a perioadei de glorie a lui Ștefan Batori. Vă așteptăm pe toți la cea de-a șaptea ediție a festivalului Batori Fest 2023 la Șimleu Silvaniei. Cred că ar trebui să le mai spui, Daniel, ce se va întâmpla mâine seară sau când vor avea loc asediile cetății, pentru că... Da, sâmbătă este ziua gândită de noi, ziua principală în care, începând de la amiaz până seara, târziu, noapte, vom avea spectacole diferite. După deschiderea parada oficială, vom avea la ora 16:30 asediul cetății. Va fi prima parte a sediului cetății, acolo unde trupele de creștini vor încerca să apere cetatea în calea invadatorilor otomani. Pe urmă vor avea loc dueluri ale trupelor. Vulturii din Călata, care și-au adus și și-au pregătit intens cai pentru acest eveniment, vor avea demonstrații cu cai și tot ce înseamnă această parte de reenactment. Ateliere pentru copii, plimbări cu cai, iar seara va fi, așa cum am spus și în comunicatele de presă, cred că va fi una incendiară. Cei de la Crimson Haze, trupa Crimson Haze din Șimleu Silvaniei vor deschide seria concertelor, după care vor intra în scenă cei de la Deep Six Project, peregrinii care vin de la Timișoara și și-au pregătit acel spectacol incredibil cu foc și artificii organizate de ei. Iar mai apoi vom încheia seara incendiară, repet incendiară, cu concertul celor de la Bere Gratis. Pentru că, da, ne dorim la Șimleu să avem trupe de renume, să fie alături de comunitate și prin asta cred că e o mișcare a comunității și o implicare a comunității în tot ceea ce înseamnă dezvoltarea și promovarea acestui festival. Singurul festival medieval organizat în județul Sălaj. Și este, cred că, singurul festival astăzi de reconstituire istorică, de reenactment din Sălaj. Dacă sunt întrebări. Dacă, da. Din partea dumneavoastră. Dacă nu... Mă scuzați, eu nu prea am tangențe cu ceea ce vă zis dumneavoastră, dar conjunctura situației mă determină să fac niște aprecieri din partea unui simplu cetățean al orașului Zalău. Acolo locuiesc. Acolo locuiesc. Nu rămâne decât să vă felicit pe dumneavoastră ca și conducere la primărie, că ați organizat acest minunat, zic eu, festival care va prinde aripi mai mari de 5 încolo, sunt convins de asta. Și încă o dată vreau să vă spun că meritați toată stima din partea mea a unui om simplu. Mi-ați ridicat și o minge la fileu cu concursul de șah. Da. Acum, uitându-vă și povestind anterior, vom avea un concurs de șah sâmbătă la Școala Silvania, organizat în cadrul acestui proiect. Dacă anii trecuți am avut concurs de șah doar pentru copii, anul acesta s-au scris și adulți și vă așteptăm cu mare drag. Și poate că în edițiile viitoare ne sprijiniți și ne ajutați și pe partea de tenis de câmp. Cum mai vreau. Vă mulțumesc frumos pentru vizită. Bună ziua. Ioana este numele meu. De asemenea, nu știu, eu vin cu o sugestie pentru dumneavoastră și ceea ce se poate face în viitor pentru acest festival Batori. Înțeleg că aici, în cadrul festivalului, sunt aduse produse tradiționale de aici, din zona. Însă,
pe mine m-ar interesa dacă este posibil să fie aduse produse de asemenea din Polonia. Adică să creăm un stand doar cu produse poloneze și să prezentăm un pic tradițiile poloneze, adică dansuri. Să existe un pic de diversificare. Avem un plan acest lucru și ne stau drept dovadă faptele pe care le-am făcut. Prin proiectul acesta european pe care l-am dezvoltat la nivelul festivalului și am implicat un oraș din Polonia, un oraș din Bulgaria, care vin nu cu o simplă delegație, vin cu delegații pe diferite paliere și cam următorul nivel fizic de integrare a orașelor implicate, acesta va fi, asta discutam inclusiv cu reprezentanții misiunii diplomatice lituaniene, care au venit tot cu o sugestie în acest sens, să creăm anumite, nu știu, zone specifice fiecărei țări. Și tocmai, cum am spus, acest festival, dincolo de partea artistică, are și partea multiculturală, educațională și respectând memoria regelui Bathory, tocmai asta trebuie să facem peste, să zic, statele sau teritoriile peste care el a domnit, va trebui să le aducem într-un fel sau altul să fie prezente cetatea și mereu. Și le vom aduce să fie prezente. De aceea v-am spus, dacă bine ați reținut de la începutul conferinței, că acest festival nu s-a oprit, nu se oprește, dar din contră se va dezvolta de la unul la altul și asta ne propunem și... Da, consider că este necesar să fie o tradiție, adică an de an să se repete acest festival și să fie organizat, chiar că este organizat fie pentru oamenii de aici din Șibuleu, Silvaniei, fie pentru străini, fie pentru români de care vin din toate colțurile țării, așa cum a spus și dumneavoastră. Da, este într-adevăr unul dintre cele mai frumoase festivaluri pe care le-a dat județul dumneavoastră și în principiu Șimleul. Și vă felicit din suflet pentru toată munca depusă, pentru că în spatele dumneavoastră aveți oameni competenți care se ocupă de lucrurile acestea, adică cele mai mici detalii trebuie să fie tratate cu seriozitate de către acești oameni. Și vă felicit! Vă mulțumim și noi pentru apreciere, ne străduim cât de mult și legat de oamenii din spatele meu sau și mai departe, da, uite, profit de ocazie și adresez niște mulțumiri anticipate întregi echipe, pentru că eu cred în noțiunea de muncă în echipă și absolut tot ce se întâmplă, că e vorba de parte de evenimente, că e vorba de infrastructură sau orice proiect se întâmplă în Șimleu, în spatele lui este întreaga echipă și pentru asta eu le mulțumesc colegilor mei pentru implicarea anticipată. O să le mulțumesc și la finalul festivalului, atunci când o să constate toată lumea cu ei împreună și eu la fel, că a fost un eveniment reușit și o să privim imediat spre anul viitor să îmbunătățim absolut tot ce e de îmbunătățit la nivelul festivalului. Mulțumesc! Și eu vă mulțumesc! Trebuie să spunem Viva Bathory Fest 2023! Mulțumim frumos!
sugestie pentru dumneavoastră și ceea ce se poate face în viitor pentru acest festival Batorii. Înțeleg că aici, în cadrul festivalului, sunt aduse produse tradiționale de aici, din zona. Însă, pe mine m-ar interesa dacă este posibil să fie aduse produse de asemenea din Polonia. Adică să creăm un stand doar cu produse poloneze și să prezentăm un pic tradițiile poloneze, adică dansuri. Să existe un pic de diversificare. Avem un plan acest lucru și ne stau drept dovadă faptele pe care le-am făcut prin proiectul acesta european.